Revin imediat. Și ia să începem joc. O să intru pe deșert. Ți-am pus și muzică pe fundal frumos, nu? Sper că vă place. Am văzut că o să merg pe care în greu, așa că nu vă supărați pe mine. O să mergem, nu, o să mai merg. Dacă mai spawnești din astea multe, ce stai că poți să spawnezi și să-i dai drumul. Bam! Ia uitați, l-am băgat în pământ acolo liniștit, nu trece nimic, vede că nu-i nimic și bam. Scuzați, da, pentru muzică. Și asta este altceva. Nu știu să... Oh my god. Deci dacă dați la vechile, o să puteți spune. Da. Stai, am trebuie să dau sunetul mai tare. Mai încet, scuze. A, deci nu se dă mai tare. Să mai încet. Uite, boing. Dacă puteți să săriți, dacă dați de aici, dacă puteți să dați pedă și jump. Și vedeți ce se întâmplă, stați așa. O să vă arăt eu. O să fac așa, mă duc mai departe și mă duc în față și... Bum! Te-ai dus. Te-ai dus departe. Da. Vedeți? Am pus și muzică pe fundal, sper că vă place muzica. O să... nu trebuie să vă zic eu. Că bă de muzică. Stai așa puțin. Bun. Să fii adevărat. Să fii adevărat. Dacă trageți poartele, este greu să vedeți ce se întâmplă. Tot așa vă rog. Da, vă dacă spawnați un din ăsta. Bun, vă dați mai în spate. Uitați-l ăsta jos. Am plecat departe de mulți ani. Ca să fac avere, să fac bani. Nu pot. Stați așa puțin. Fără ce să mă întorc. Am venit. Spate. Luați pe ăla. Destul de mult lag face. Pentru că nu face și mult lag. Uite și ăsta face mult. Duceți-vă în spate. Cred că face lag. Se întinde și ăsta. A, uite. Acum. Da? Săriți. Tot așa. Da, spawnăm din asta. Lăsați foarte mult. Trebuie să prindeți așa. Nu vreau muzica, nu știu ce plac. Și mergem așa.
Bă, ești nebun? Palilor eu le dau foc și acasă mă întorc, că nu mai rezistă Bun. noroc. Și da, am putea să dăm aici. Bă, nu știu, să vedem. Eu am pierdut De atâția tot. palilor eu le dau foc și acasă Dă o mă mașină, cam pentru după aia. că nu mai Vedeți? rezistă Dați o mașină, dar puteți să vă jucați când vreți. Când vreți. Sper că vă place muzica. Că n-am ce face, așa e netul. pentru avere, pentru Ce să merge la oprit la un moment dat. eu am pierdut atâția Da. palilor eu le Și dau dacă ieșiți de și mașină. acasă mă întorc, că nu mai rezistă noroc. Așa, am zis ceva bani. Pentru avere, Asta e de o mașină. Oh my god. eu am pierdut atâția Să mergem mai repede. palilor Fac și eu le dau tricuri, dar face și aia. Uite. că nu mai rezistă Dacă dați înapoi, se face destul și înapoi. Muzica o să începem, nu vreau să știți. După de 2 mătări. Ne văd mai tare pentru că... Bine eu sunt fericit, cu tine viața mea n-are sfârșit și de-ar avea tot n-ar fi Cred că acesta cred că nu are sunet. fi să mor eu Ah, ba da, cred. Da, mai încet. Ce? Da. Bă. Ce-am făcut? Nu știu ce-am făcut acum. dimineața lângă mine mă Ce-am făcut? Stați așa un pic. Pur și simplu mi-a ieșit din joc. Așa, minetul, nu știu. Ascultați, așa e minetul. Puteți să puneți scaun, stil... Bine, nu ce. Eu uite ce fac aici. Hai să spunem vechi. Am văzut o sărit aia în sus. Trebuie să vedeți la o parte. Trebuie să săriți și voi în sus. Și vehicule nu puteți să săriți în sus aici. Doar dacă știți ce faceți. Doar tu o șmecherie. Tu o șmecherie, ca așa. Trebuie aparat și o ridicați sus. Trebuie să puneți dreapta. Nu, de dreapta. O puneți așa și săriți. Am sărit, dar trebuie să dăm mai sus. Dacă dai mai sus, o să sări mai sus. Trebuie să stați acolo în diabola, vedeți? Nu. Îmi fac un diabol. Fac și basta.